Bine v-am găsit la Esența Zilei. Sunt gazda dumneavoastră, Olga Preda, și mă bucur că sunteți aici. Acest podcast este un spațiu al poveștilor reale, al drumurilor asumate și al alegerilor făcute cu sens. Astăzi vorbim despre parcursurile carieristice ale oamenilor, despre cum se construiesc în timp, despre curaj, schimbare și răbdare. Explorăm pasiunea care îi face pe oameni să meargă mai departe, acel ceva care dă valoare muncilor și, dincolo de titluri și rezultate, cine sunt ei și, cel mai important, unde își găsesc esența. Iar astăzi, alături de mine în studio, se află Alex Suciu, fondatorul Zenit Arc. Bine te-am găsit! Bună ziua, bine v-am găsit! Ce faci, Alex, cum ești? Foarte bine. De-abia am așteptat să vin la primul podcast, Esența Zilei, și chiar aștept să văd ce întrebări ai pregătit pentru mine. Întrebările nu sunt foarte grele, dar pentru început aș vrea să te prezinți puțin, să le spui oamenilor despre tine și despre ceea ce faci tu. Bun. Pentru cei care nu mă știu, mă numesc Alex Suciu, am 23 de ani, sunt născut și crescut aici în Arad. În momentul de față am mai multe activități, să zic așa, adică mă ocup de mai multe lucruri. În primul rând sunt antreprenor, asta e ideea de bază în jurul meu, ca zic așa. Sunt unul dintre cofondatorii Zenit Arc, care ajută și la crearea acestui podcast. Da. Și Esența Zilei este powered by Zenit Arc, adică facem parte din echipa Zenit Arc. Dar lăsând asta la o parte, mai întâi să te cunoaștem pe tine și după aceea vorbim despre tot Bine. brandul, tot parcursul emisiunii și toată povestea noastră și cum am ajuns să lucrăm împreună. Pentru că noi doi suntem prieteni și colegi de sală. Cum te descrie în 3 cuvinte? În 3 cuvinte m-aș descrie binevoitor, autentic și curajos, aș zice. Da, clar, da. Care sunt cele mai importante valori care te ghidează în viață? Fiind și sportiv, fiind și antreprenor, făcând și facultatea. Da. Cele mai importante valori, nu știu dacă pot să numesc valoare sau ce e mai exact, una tu, dar disciplina e foarte, foarte importantă, fiindcă fără n-ai putea să faci nimic. Adică până și momentele în care te treci dimineața și te simți rău și ai o zi foarte nașpa, trebuie să duci lucrurile la bun sfârșit și e foarte important să fii disciplinat. Asta atât ca sportiv, ca antreprenor, ca student, ca orice vrei să faci în viață fără disciplină, nu poți să treci. Corect. Asta Da. te învață foarte mult și sportul. Da. Dar ce rol au avut părinții tăi în dezvoltarea ta? Sincer, fără părinții mei nu cred că eram astăzi aici. Adică e foarte, foarte important. Mă susțin foarte mult, în special acum, în special după terminarea liceului. Uh, Chiar le mulțumesc pentru toată susținerea, până și financiară, până și morală, până și orice fel de problemă, tot timpul am putut să apelez la ei. Și chiar mă bucură faptul ăsta, în special că nu cred că ne-am înțeles niciodată atât de bine cum o facem acum de când am crescut. Adică când era mai mic, mai existau anumite discuții, ca în orice familie. Și ca la orice vârstă, Și ca că la orice atunci când vârstă. suntem mai mici le știm pe toate. Exact. Și acum chiar mă pot să discut cu ei foarte Orice. deschis. Da. Da. Și care sunt hobby-urile tale? Ce îți place să faci în afară de brand? Păi, eu am o problemă, ca să zic așa. Și anume, mie îmi plac foarte multe lucruri și e greu să mă țin de foarte multe lucruri. Adică eu am niște lucruri principale, cum ar fi sportul, antreprenoriatul, studiile și mai departe, care mă ocup tot timpul. Și mi-e foarte greu să las de ele ca să mă ocup de alte hobby-uri. Da, în general, îmi place foarte mult să socializez. Deci eu dacă aș putea în fiecare zi m-aș duce la un eveniment sau la o ieșire în oraș să cunosc oameni noi, foarte important pentru mine. Pentru mine e un hobby
socializat, adică nu pot. Eu sunt o persoană foarte extrovertită și trebuie să cunosc cât mai multă lume și să vorbesc cu cât mai multă lume, așa mă reîncarc. Să citesc, chiar dacă în ultimul timp nu prea am mai făcut-o. Acum tot apar, primesc cadouri, cărți și n-apuc să mă apuc de ele, să le citesc pe fiecare în parte, sau mă apuc de una, după aia îmi vine să citesc pe cealaltă și nu prea reușesc să-mi organizez și îmi place artele în general. Îmi place foarte mult muzica, îmi place foarte mult desenul, pictura, filmele, serialele, cinematografia. Acum chiar mă uitam la un curs de cum să filmez și cu cinematografie. Mulțumesc, mulțumesc. Că zic că ar trebui să mi-l trimiți și mie Da, da. să-l Dar păi găsești vizualizez și foarte eu. multe informații gratis pe YouTube acolo și chiar de curios m-am uitat, dar nu m-am uitat la el, numai la notițe, că de obicei mi-au și notițe când vreau să fac ceva. Dar, în special tot ce ține de artă. Adică, eu cred că partea artistică a unui om e foarte important să o dezvolți. Și dacă s-ar face o carte sau un film despre tine, ce ai alege să se facă? Mm, Cred că mai degrabă un film, că există posibilitatea să ajungă să fie mai răspândit, să zic așa. Da, Așa mi se pare, ai și vizual totul în față. Dacă e foarte bine făcut, eu cred că ar fi mult mai reușit decât o carte. În ziua de astăzi. corect. Dar care este amprenta care vrei să o lași tu asupra societății? Cum vrei să fii tu cunoscut? Deci, Alex Suciu a fost pentru că a făcut. Pentru că Alex Suciu a fost fiindcă a ajutat foarte mulți oameni să-și îndeplinească cele mai mari vise pe care le au. Asta e și cel mai mare obiectiv al meu din viață și foarte, l-am încercat să-l definez foarte bine și anume să ajut 100 de oameni să-și îndeplinească cel mai mare vis pe care le au. E pe carieră, că e material, că e personal, fiecare cu visele lui până la urmă, dar ăla e obiectivul meu. Fiindcă dacă știu că am ajutat 100 de oameni, câțiva dintre ei o să ajută și ei mai departe alți oameni și alți oameni și eu cred foarte mult că e foarte important ca noi ca societate să fim Unită. uh, poftim? Unită. Foarte uniți, exact. Da. E foarte important. Și visul tău care este? Pentru că tu ai ajuns pe toată lumea să-și îndeplinească visele. Care e visul tău? Și să știi că foarte mult timp m-am gândit care e visul meu și mi-am dat seama că orice vis aș avea, tot nu poate să mă mulțumească, ca să zic așa. Adică tot parcă lipsește ceva, lipsește Parcă ai ceva. mai face ceva. Parcă aș mai face ceva, parcă nu e adevărat. Până și visele, obiectivele materiale pe care le au, să obțin un anumit ceva, nu mă ajută, fiindcă ajung să obțin acel obiect și parcă vreau altceva și altceva. Și atunci mi-am dat seama că nu ar trebui să mă poziționez material ca și obiective. Uh, Visul meu personal, nu știu să-l descriu în cuvinte, dar să ajung acel om mare pe care își dore Alex Suciu mic să ajungă. Adică da. Pe parte să fiu împlinit și pe partea de familie, să fiu bogat și pe partea de sănătate și pe parte financiară și pe partea de relații, să pot să mă dezvolt multilateral pe toate planurile. Ăsta e visul meu cel mai mare, dar nu se poate îndeplini dacă nu se îndeplinește și cel de a ajuta cât mai multă lume. Fiindcă, cum am zis, pe mine asta mă încarcă, sunt un om binevoitor, empatic, și e foarte important pentru mine să reușesc să ajut oameni, fiindcă așa mă simt împlinit. Înțeles. Ce înseamnă, în opinia ta, să fii antreprenor? Um, în opinia mea, chiar dacă poate foarte mulți antreprenori sau oameni care merg în această direcție nu o să fie de acord cu mine, înseamnă să fii foarte creativ și foarte artistic. Dar asta nu mă refer pe parte de artă, ci să ai o open mind, să fii mult mai Da. open-minded ca majoritatea oamenilor. De ce asta? Fiindcă eu cred că ca și antreprenor tu trebuie să vii cu soluții la anumite probleme din societate sau la anumite nevoi. Eu cred că antreprenorii de succes au succes fiindcă au venit cu o anumită soluție în piață, în societate și au rezolvat anumite probleme pe care le au oamenii. Și atunci, tu ca să poți să faci chestia asta, trebuie să fii foarte deschis, foarte open-minded, foarte... să nu urmărești tot timpul banii, fiindcă banii, dacă oferi valoare reală oamenilor, banii o să vină de la sine. La un moment dat. Adică cu cât mai mult oferi valoare, e direct proporțional cu banii și statutul financiar pe care o să-l obții după. Păi și asta ce înseamnă să construiești un brand de la zero?
Și aici intrăm, de fapt, în povestea cum a apărut Zenith Arc, iar apoi cum a apărut Esența Zilei, pentru că Esența Zilei a apărut cam la 1 an după ce a apărut Zenith Arc. Da, fix la un an. Fix la 1 an. Fix la un an de când s-a înființat SRL-ul, atunci s-a anunțat și Esența Zilei. Chiar la evenimentul One Year of Da. Zenith Arc. Mai repetă ultima Ce întrebare. înseamnă să construiești un brand de la zero? Care au fost lucrurile ușoare? Care au fost lucrurile grele? Ușor nu cred că a fost nimic, de fapt. Niciodată nu e ușor, dar orice faci în viață nu e ușor. Dar dacă Adică îți place să faci ceea ce aia e faci, e foarte ușor. important. Contează foarte mult să găsești ceea ce îți place și să nu, cum am zis, nu o faci pentru bani. Că dacă o faci pentru bani, la un moment dat devine un chin. Fiindcă și dacă obții acei bani, tot o să vrei și mai mult și mai mult și mai mult și atunci ești într-un chin continuu. Uh, Ca să zic așa, să construiești un brand de la zero e greu. În special dacă nu ai resursele necesare și aici nu mă refer doar la bani, mă refer și la timp. Da, da. Pe noi ne avantajează timpul, cum suntem tineri, avem familii și atunci ne putem dedica timpul mai mult în zona asta de carieră. Dar ai nevoie și de experiență și fiind tânăr, nu ai foarte multă experiență, chiar dacă ai informațiile și cunoștințele, că era informație, adică e foarte ușor. Dai un search pe YouTube, cum am zis, cu cinematografia și afli chestii noi foarte repede. Și dacă ții câteva zile la rând, la un moment dat primești atâta informație că nu mai știi ce să faci cu ea. Da. Dacă îl mai întrebi și pe ChatGPT, Dacă îl mai ăla întrebi și pe ești. ChatGPT, exact. Și E atunci lămurit. e foarte greu, neavând experiență, să reușești să pui toate informațiile pe care le dobândești. Și atunci, noi avem un an de când am înființat firma. Eu am mai avut, să zic așa, experiență intraprenorială înainte, 3 ani de zile, într-o companie și am avut tot timpul tot felul de idei și proiecte la care am lucrat până și pe partea de sport, adică având în vedere că antrenez acum 3 grupe de Kyokushin și acolo trebuie să fii un pic antreprenor, în așa fel încât să-ți faci reclamă, să vină oamenii, să știi să vorbești cu oamenii, să știi să te comporți cu copiii, să știi să îi organizezi și partea asta administrativă. Deci e foarte, foarte important. Dacă să revin la întrebarea inițială, cum a ajuns în Intarc, eu spuneam că am lucrat la o companie, acum nu vreau să dau foarte mult din casă pe direcția asta, dar la un moment dat mi-am dat seama că nu vreau să fiu acolo tot restul vieții, fiindcă deja nu mai reușeam să am nici eu succes acolo, nu mă mai descurcam, fiindcă iarăși eram tânăr și aveam lipsă de experiență. Și atunci căutam cumva ceva al meu pe care să-l creez, dar nu știam ce. Și mi-am dat seama că trebuie să mă uit în jurul oamenilor pe care i-am. Vorbisem cu un prieten de-al meu ce plecase în străinătate, în Letonia, în Latvia, și începuse el un business, o agenție de CRO, se numește, și el a încercat foarte multe până în acel moment. Și mi-a povestit care a fost parcursul lui în câteva luni de zile, adică în 4, 5, 6 luni de zile, încât a găsit și angajați, sau găsit și foarte mulți clienți, adică și lucra la o scară largă, găsea clienți cu site-uri care aveau poate 1.000.000 de vizitatori pe lună sau ceva de genul. Nu mai știu exact cifrele, dar destul de mare pentru noi, niște tineri care n-au avut să se întreabă niciodată cu chestia asta. Atunci mi-am dat seama, el lucrase și cu mine la companie și atunci mi-am dat seama că, băi, dacă el a putut, eu de ce să nu pot? Și mi-a zis și el că, băi, Alex, sigur o să te descurci după ce îți dai drumul la aripi. Și atunci m-am uitat în jurul meu ce oameni cunosc. Și mi-am dat seama că aș putea să lucrez cu Phineas, celălalt cofondator, pe care cei care ne cunosc știu. El e creierul Zenit, ar zic așa. El e băiatul cu numerele, cu strategia, cu tot ce ține în spate de gândire, negocieri și așa mai departe. Și am vrut să facem un business împreună, dar iarăși nu aveam produs. Noi știam doar că asta a fost visul meu tot timpul. De când mi-am dat seama că vreau să fiu antreprenor, vreau să ajut cât mai mulți oameni și să reușesc să fac cât mai mulți bani în chestia asta. Adică să ofer valoare oamenilor, să rezolv o problemă a societății. Doar că nu știam ce ofer oamenilor, ce serviciu, ce produs și așa mai departe. Și
discuțiile alea, cred că o zi după ce am discutat cu Phineas să facem ceva împreună și ne-am dat seama că mai trebuie un al treilea om care să vină cu soluția problemei de că n-aveam un serviciu sau un produs pe care să-l oferim, am aflat că celălalt cofondator, că suntem trei, Ramon, voia să-și facă un brand de haine. Doar că n-avea cunoștințele ce înseamnă să ai o firmă, un SRL, nici pe parte contabilă, nici pe... Nu știa nimic, avea să creeze haine, să vândă, dar nu știa exact cum și ce să facă. Și atunci, aflând această informație, m-am văzut cu el, i-am zis, uite, vreau să fac chestia asta cu Phineas și ne-am gândit să facem acest brand de haine cu tine. A fost de acord, ne-am văzut după aia toți trei, ne-am pus într-o seară la mine acasă să facem brainstorming de strategie, de asta. Atunci ne-a venit și numele de Zenith Arc. A fost destul de greu, inițial nici nu ne-a plăcut, dar acum deja sună bine după un an Zenith Arc, Ce adică a prins înseamnă conturi. Zenith Arc? Zenith vine de la apogeu, adică vârful muntelui, și Arc mi-a venit de la arca lui Noe. Adică Zenith Arc împreună reprezintă arca care te duce la cel mai mare punct pe care poți să-l atingi, ca individ, ca om. De acolo a venit toată ideea, de acolo vine și mesajul, de acolo e toată tematica brandului. Și pe partea de haine, propriu zis, noi nu venim cu nimic nou în piață. Piața de fashion e foarte, foarte greu aia, adică e foarte mare competiția și e una dintre top De, 3 cele mai grele piețe din lume ca și competiție, dar contează foarte mult branding-ul pe care ți-l faci, reclama și marketingul și așa mai departe. dar acum Zenith Arc nu mai este doar un brand de haine. Da, De asta vreau să te întreb după un an de zile, care au fost schimbările? Pentru că la evenimentul de un an s-au adus niște schimbări destul de majore la acest brand, s-a mărit echipa. Până... da. Ideea a fost că pe parcursul anului, acestui prim an, mi-am dat seama că m-am uitat la alte branduri locale și branduri mari și așa mai departe, unde sunt după anumiți ani și mi-am dat seama că n-aș vrea să rămânem doar să vindem haine, nu doar ăla să fie obiectivul nostru principal. Adică noi nu ne-am dorit de la bun început. Și atunci am realizat cât de noi deja construisem Zenit Arcul de astăzi, fără să ne dăm seama că există. Pentru că noi tot mai ofeream diferite servicii, că am făcut niște modificări la codurile care din firmă și am oferit servicii și de web development și de marketing și așa mai departe la anumite firme pentru a strânge cash flow, pentru a strânge buget, pentru a reinvesti în haine. Și mi-am dat seama că noi în continuare voiam să ajutăm oameni și, de fapt, ideea de Zenith Arc exista Zenith Arc dinainte să existe numele. Adică eu când m-am văzut cu Ramon la masă, motivul pentru care m-am văzut a fost pentru că voiam să îl ajut pe Ramon să îndeplinească visul, care se leagă și de obiectivul meu personal. Pe Phineas la fel, să-și creeze acea companie mare pe care și-o dorește și atunci oarecum toți trei ne atingeam visul dacă ne puneam împreună la masă. Atunci mi-am dat seama că pe direcția asta trebuie să mergem mai departe. Și am făcut o mică schimbare. De la brandul Zenitarc l-am separat și am creat Zenitarc Group, să zic așa, adică grupul Zenitarc, care scopul acestui grup este să ajute oamenii și tinerii în special care au diferite vise să-și îndeplinească acele vise pe parte profesională. În special că tinerii din ziua de astăzi, discutând cu foarte mulți, au diferite probleme pe partea de a-și găsi job, nu au susținere, poate nici financiară, poate nici morală, poate nici în anturajele lor, în grupurile lor. Și atunci tu, ca tânăr, în special până la o anumită vârstă, te simți cam pierdut, nu știi în ce direcție să mergi, fiindcă nu e nimeni să-ți ofere susținere. Atunci noi, fiindcă suntem curajoși, ne aruncăm direct în gura leului, luăm acei oameni și mergem până la capăt cu ei și vedem ce o se întâmplă. Deci asta e să ajutăm tinerii și în același timp, pe partea de servicii, să ajutăm companiile care au nevoie de servicii creative și de digitalizare. De la marketing, la website-uri, la haine personalizate, dacă tot producem hainele noastre, ce să le producem și lor pentru firmele lor, dacă au nevoie, sau cluburi, entități, whatever. Și în același timp și proiectul ăsta media de
esența zilei. Se leagă foarte mult de povestea zilei tale, adică se pupă exact pe branding-ul pe care l-am făcut noi până acum. Și de-aia mi-a și plăcut să începem proiectul ăsta. Păi da, era chiar, un lucru care să se și potrivească așa. A fost o săritură destul de mare de la a face un podcast despre sportivi, la a face un podcast despre lifestyle, despre povești. Bine, povestea acestui podcast, de fapt, vine ca un ajutor tot pentru tineri ca să-și găsească orientarea carieristică. Mi se pare foarte important să-ți dai seama din timp ce vrei să faci ca să știi unde să lucrezi. Bine, e greu să întrebi un copil de 15 ani ce vrei să faci când o să fii mare, adică ce o să știe să zică? Că vrea să se facă doctor, că îi place medicina. Unii chiar au drumul lor și merg pe el, dar unii Nu mai, știu. Și mai cu un picior în șans, mai iese, mai se murdărește, mai nu știe ce să facă. sunt unii tineri care și la 22 de ani nu știu, și la 20 și la 25, adică pur și simplu fiindcă nu ai ajuns în punctul să-ți dai seama și încerci multe lucruri. Păi și de aia asta, fiecare ediție, trebuie să aflăm unde își găsește fiecare esența. Tu unde îți găsești esența? În oameni. La mine totul se rezumă la oameni. În oameni, din poveștile oamenilor. Cum ți-am zis, am foarte multe hobby-uri. Și eu nu pot să mi le îndeplinesc singur. Fiindcă ar trebui să aloc foarte mult timp pentru unul dintre ele. Dacă eu am foarte multe, cum pot să-mi îndeplinesc toate aceste nevoi, știi? Da, Și atunci prefer să îndeplinesc acea dorință prin oameni. Adică eu, la ideea de podcast, mă gândisem dinainte să discut cu tine. Și când am auzit că vrei să faci un podcast, s-a pupat exact și mi-am dat seama, uite, dacă Olga face asta, din start eu sunt mulțumit. Fiindcă da, oarecum eu îmi îndeplinesc acel obiectiv, acel vis pe care l-am de a face un podcast prin tine, prin dorința ta. La fel și cu Ramon, de a avea un brand de haine, îndeplinesc prin Ramon sau cu Phineas pe partea de web development, să creăm site-uri. Deci prin toți oamenii cu care colaborez, eu îți găsești îmi găsesc esența. esența. Exact. E foarte bine. Ești foarte așa conectat cu toți cei din jur și asta e foarte bine pentru că mereu ai fost așa un om dedicat tuturor Da, și mulțumesc. ți-a plăcut să ajuți mereu pe toată lumea. Care este viziunea ta pentru următorii 5 ani în cadrul Zenit Arc? Da, eu tot timpul îmi pun vise foarte mari, să zic așa, adică chiar nerealiste uneori, dar o să încerc să fiu cât de realist pot. În 5 ani, în primul rând, în 5 ani, pe partea de brandul de haine, o să încep cu asta, că asta a fost gândită deja de mai mult timp, deja ar trebui să fie internațional, să putem vinde internațional online. Și la nivel local de România, sigur, în cel mai mare oraș din țară, să avem deja magazin deschis pe partea de brand de haine, poate chiar în orașele mari din Europa. Asta ar trebui neapărat în 5 ani. Asta pe parte de retail, pe parte de producție, clar, deja să avem nu știu dacă pot să numesc fabrică, dar deja un fel de sistem de producție care să meargă de la sine. Pe parte de creare de haine, pe restul părților de Zenith Web, de Zenith Marketing, deja să fie o echipă foarte bine pusă la punct, cu oameni care știu că trebuie să se ocupe de video, de editare, de foto, de copywriting, de social media, toate direcțiile astea pe Zenith Web, acolo nu știu să povestesc, Fine știe mai multe, web development și web design. O să vină și Finea să ne povestească și el. Da, el are, chiar îți recomand să-l chem pe Phineas, să-și povestească esența, cum și-o găsit-o, în care o poveste de viață atât tragică cât și foarte motivațională pe parte personală și nu pot să zic eu de unde își găsește el esența, dar Păi o să aflăm în următoarele episoade. da, dar e atâta, vă dau un mic spoiler. Pot să dau un mic Da, spoiler dă un despre mic Phineas? spoiler, da. Nu știu dacă o să fie de acord, sper să nu mă cerți. Dar Phineas apare în momentul de față în cărțile de medicină modernă pentru anumite probleme de sănătate pe care le-a avut și prin care a trecut și care doctorii au zis că Phineas n-ar mai trebui să fie astăzi aici. E public că noi am făcut un reel pe Instagram în care a povestit pe scurt ce s-a întâmplat. Dacă vreți să vă uitați, chiar vă recomand. Într-o mică serie ce am făcut-o de Unleash Your Story. Dar Phineas astăzi nu mai trebuia să fie aici de vreo 5 ani, ceva de genul.
și încă e în viață și e un miracol modern, al medicinii Și o moderne. duce chiar bine. Și o duce chiar bine. Aia vreau Da. să zic. Deci, mai știu de unde am pornit. De la unde ne găsim esența Da, și planurile de viitor pentru Zenitar. planurile de viitor pentru Zenitar. Dar Deci, le-ai spus, le-ai spus. Deci asta era unde suntem. da. Și acum, nu știu, fiind și sportiv de performanță, ce înseamnă Karate Kyokushin pentru tine? Fu, e viața mea. N-am ce pot să zic. Chiar e un lifestyle deja. E un lifestyle, nici n-am terminat cei 7 ani de casă și deja am început cu sportul ăsta. Chiar dacă nu înțelegeam eu mare lucru, de foarte puțin timp înțeleg un mare lucru despre ce înseamnă această artă marțială. Și cred că acum încep să înțeleg. Adică eu cred că din momentul în care ajungi la cintura neagră de acolo, încep să înțelegi cu adevărat. Deci mi-a luat ceva, că până la urmă fac de 17 ani acest sport, de o vârstă cu fratele meu sau cu tine. Și cu mine, da. Fac sportul ăsta. Deci noi când ne-am născut, tu deja erai la sală, tădeai cu pumnii. Da, eram copil mic, da, da. E foarte important pentru mine. Chiar mi-a deschis și foarte multe portițe. Asta, nu doar pe parte personală, nici să mai zic că m-a dezvoltat. Nu eram Și să zic leagă aici. niște prietenii chiar Da, da. pe viață. Ce ai învățat cel mai important din sport? Nu vreau să mă repet să zic că disciplina și nici curajul. Uh, Cel mai important din sport, nu știu, face parte din viața mea și constant am învățat, deci nu pot să zic o chestie cea mai importantă, dar un principiu, să zic așa, e că never give up, adică oricât de greu ar fi, dacă îți dorești ceva cu adevărat, dar să-ți dorești ceva cu adevărat, să te duci până la capăt, oricât de greu ar fi. Fiindcă altă șansă nu ai, adică nu există timp de planuri B și planuri C și D și așa mai departe. Doar în cel mai rău Există caz. aici și acum. Ăsta e un exemplu, dar trebuie să ajungi în punctul ăla. Ajungi în punctul ăla, chinuindu-te, mergând târâș, Da, da. enervându-te, plângând. Never give up. E cel mai important lucru și asta l-am învățat din Kyokushin. Deci chiar oricât de greu ar fi să nu te dai bătut niciodată, oricât de frică ți-ar fi să intri pe acel tatami, să pățești ceva, să te duci cu brațele deschise. Deci, Da. Dar cum te-ai gândit de la sportivul care ești și care ai fost, să te faci antrenor totodată? sincer, nu mi-am dorit în viața mea să fiu antrenor. Eu chiar spuneam că nu o să vreau să fiu antrenor. Acum poate o să uite copiii sau de la O să mine zică să că nu le zică. place că nu îți place de ei. Da, nu e adevărat că îmi plac foarte mult copiii mei și mi-sunt foarte dragi. Nu mi-am dorit niciodată să fiu antrenor, fiindcă tot timpul am fost focusat pe mine. Ideea este că la un moment dat am ajuns la Timișoara. Am mers la clubul din Timișoara și fiind deja centură neagră când am ajuns eu acolo, aveam cea mai mare centură din sală la antrenamentele respective, că nu tot timpul a fost așa. Pardon? Și atunci, oarecum am fost, nu neapărat forțat, obligat, dar până la urmă există o ierarhie în sportul ăsta, în dojo, cea mai mare centură ține antrenamentul, ar fi normal și atunci am simțit că sunt responsabil să ofer din know-how-ul meu. Doar că nu știam să ofer. Adică eu tot timpul m-am antrenat eu pe mine, niciodată nu n-am antrenat pe alții. Și atunci, obligat forțat, a trebuit să învăț să antrenez, ceea ce acolo a început să mă învețe pe mine ce înseamnă Kyokushin cu adevărat. Adică din punctul în care predai la alți oameni ceea ce știi, atunci încep să înțelegi cu adevărat ce știi. Și învățând să antrenez, încet cu încet a început și să-mi placă. Îmi plăcea și foarte mult copiii oricum, că pe mine și când eram copil mic mă puneau cu verișorii mei sau cu mai bine prieteni familie, copii mici mă puneau să stau cu ei, mă puneau. Stăteam eu de bunăvoie că le plăcea de mine tot timpul și atunci mama tot mă împingea de la spate că băi, sigur dacă ți-ai deschide o grupă de copii Ar veni. ar veni și o să le placă de tine și asta și am zis că nu, probabil. Și până la urmă m-a convins și am zis, hai să încercăm. Și chiar a ieșit super bine.
Ai un maestru sau o figură în sportul ăsta pe care o admiri sau ți se pare că te inspiră și te-a făcut cine ești astăzi? Uh, hmm, da, am mai mulți, dar nu neapărat idoli și maestri. Uh, pe fiecare anumite aspecte am anumiți oameni pe care îi urmăresc. De exemplu, clar, Shihan Sorin, antrenorul nostru, e ca un al doilea tată pentru mine Da. și atunci pentru mine a fost și este un exemplu în continuare. Și mă bucur foarte mult că acum suntem și mai apropiați de când am crescut și stau mai mult pe lângă adulți, să zic așa, și m-am apropiat foarte tare de el. El tot timpul o să fie pentru mine un exemplu. Dar el tot la masa de copii stă, să știți, cu noi. Și în afară de Sorin de la Sală, toți adulții care fac de mult, adică colectivul nostru de aici, de la clubul din Arad și Timișoara și toți împreună. Pentru mine foarte mulți dintre ei sunt un exemplu. Dacă și persoane externe ar fi Laș Marius de la Oradea, care a fost mult timp campion european și Uh, Tot chiar am avut-o, chiar ne-a povestit și Han la sală joioare, că a fost de 11 ori campion european. da, posibil, nu știu Da, și exact știu, și cifrele. Han ne-a zis, da, 11 ori. Dar a fost un exemplu și încă este. Și antrenorul lui, Sensei Haris Valmen, care iarăși este un exemplu pentru mine și mă bucur foarte mult când reușesc să merg la Oradea să mă antrenez la lot cu ei, chiar dacă este extraordinar de greu și de obositor. Antrenamentele alea mă dezvoltă foarte mult. Adică după ce trec acele antrenamente și îmi dau un pic de pauză să-mi revin, îmi dau seama cât de mult m-a ajutat și e un exemplu foarte bun pentru mine ca și antrenor. Și mai am diferite persoane vedete, să zic așa, în lumea Kyokushinului, cum ar fi și Han Dimitrov din Bulgaria și Han Tsukamoto și mai în același timp și nu vreau să le zic dușmani sau rivali, dar oameni care am concurat eu, cum ar fi anumiți sportivi din Georgia, că foarte mult timp la europene am concurat contra lor și toți ei sunt foarte buni în momentul de față și au fost de mult timp domină scena de Kyokushin și i-am admirat, dar nu neapărat cu invidie sau gelozie, sau poate chiar cu invidie și gelozie, dar una pozitivă, adică care să mă facă să vreau să merg mai departe, să vreau să pot să lupt cot la cot cu ei, cât chiar să îi și depășesc. Chiar dacă e foarte greu la ce antrenamente dese și intense fac. Am înțeles. Deci ești foarte bine și pe plan, personal, și pe plan sportiv, și Acum, pe plan, de muncă. acum știi cum e, tot timpul e loc de mai bine. Da. Dar eu îți mulțumesc foarte mult că ai vrut să vii la acest podcast, mă rog, la podcastul meu, dar și al nostru, Da, și că ai spus povestea Zenitar, care este o poveste foarte interesantă și vă invit să fiți foarte activi și atenți la ce o să se mai întâmple la brand, pentru că chiar vă rog. Urmăriți-ne pe Instagram, pe Facebook, pe TikTok, pe YouTube, peste tot, atât Esența Zilei cât și Zenitar. Vreau să te întreb eu pe tine ceva. întreabă-mă. Dacă tot e asta, m-ai întrebat care e visul meu, eu vreau să știu care e visul tău cel mai mare, chiar dacă cred că mi l-ai mai spus. Visul meu cel mai mare este să am emisiunea mea, Ok, dar la o scară mult mai mare, adică astăzi în Arad, mâine în toată țara. ok, Și totodată vreau să termin facultatea de științe politice ok, și să mă angajez la o televiziune mai mare din România. ok. Și totodată să și scriu la revistă sau la ziar, pentru că mie îmi place foarte mult să scriu și să citesc, dar în special să scriu, deci tot ce vedeți pe afișe, tot ce ține de descriere sunt scrise personal de mine și tot ce se întâmplă la emisiuni, toate întrebările și absolut tot este tot făcut de mine pentru că îmi place foarte mult. Foarte tare. Nu te gândi la publicitate, Ba da, nu chiar. nu? Pentru că la FSGC, la Timișoara, Facultatea de Științe ale Guvernării și Comunicării, faci comunicare.
Ok. Eu nu o să fac atâta de multă politică cât comunicare, marketing digital, Ok. media, Care se potrivește da, care mai se bine potrivește pe direcția mânușă cu asta. ce vreau să Mhm. fac. Super. Foarte mult, jurnalism iarăși o să se face în cadrul facultății, pentru că am fost la o tabără de vară și atunci mi-am dat seama că, da, asta e pentru mine, asta vreau să fac. Îmi place și politica, dar nu cred că m-aș băga neapărat în politică. Ok. Foarte tare Da, direcția asta. Mult succes ai. mulțumesc, mulțumesc, să fie. Și care este mesajul tău pentru tânăra generație? Mai spart aici. Păi Mesajul trebuie să meu ai un mesaj pentru că, fiindcă tu îți găsești esența în oameni, trebuie oamenilor să le transmiți puțin din o esența să ta. fiu foarte informal, direct, dar să nu mai fiți atât de răi, să nu mai fiți atât de uh, dezbinați, să încercați să învățați de la toată lumea, să cunoașteți cât mai multă lume, să fiți mai buni cu aproapele vostru, chiar dacă e greu, că e greu în societatea în care trăim, dar o să vă aducă mult mai multă liniște sufletească și bucurie și fericire. Deci e foarte, foarte important să vă iubiți aproapele, să zic așa, și să iubiți oamenii, că de aia suntem oameni. Și o să vină totul de la sine. O să vă dați seama în timp, nici nu știți de unde sare țandăra, ce vă doriți să faceți cu viața voastră, care sunt oamenii la care țineți, care sunt oamenii în jurul cărora vreți să stați. Deci e foarte important să cunoașteți, să explorați, să riscați, să fiți curajoși, să uneori să te arunci cu capul înainte și să înveți din greșeli, iarăși foarte important. Cam asta e mesajul principal. Să fim mai binevoitori. Fiți mai binevoitori și fiți mai grijulii cu cuvintele, pentru că cuvintele dor foarte tare. Corect. Așa e. Da, aceasta a fost ediția de astăzi. Mulțumim că ne-ați urmărit. Mulțumesc, Alex, că ai Cu tot venit dragul, la noi în mulțumesc și eu. studio. Și vă invit să urmăriți următoarele episoade. Eu am fost Olga Preda și vă doresc numai bine. Pa! Pa, pa!